Salutare și bine ați venit la un nou clip. În acest clip o să facem unboxing la produsele din această comandă, mai exact din campania 4, așa că vă doresc în continuare vizionare plăcută. Am primit aici ceva felicitare, ceva broșură, dar mai exact cred că este felicitare. Avem un lac de unghii de la Color Trend Fashion Nail Enamel. Este un lac de unghii destul de interesant. Arată așa aici ciocolată neagră. Avem un set, mai exact e un dispozitiv pentru manicură cu baterii. Un set mai exact. Este o pilă de făcut unghiile cu mai multe capuri, atât de la capuri abrazive până la capuri puțin mai dure, care ajută la pilirea unghiilor, cred, bănuiesc. Dacă mă înșel, vă rog să-mi spuneți în comentarii. Avem o apă de parfum de la Today, ediție limitată, For Here. Apă de parfum vaporizator. Așa arată. Sper că se poate observa. Today, tomorrow, always. Ediție limitată. Bineînțeles și o cremă de noapte de la New Platinum Night pentru definire și contur. O cremă de noapte. Așa arată. Bineînțeles, avem și crema de zi. Așa arată și crema de zi pentru definire, contur, SPF 25. Înțelegeți voi. Avem un deodorant de la Wild Country. Este 1967, un deodorant care miroase foarte bine și vi-l recomand. Un balsam de păr de la Advanced Technicus, un balsam cu uleiuri cu Nutri 5 Complex Suprem la 250 de ml. Așa arată. Avem și varianta la 400 de ml, un șampon hrănitor cu uleiuri esențiale, tot de la aceeași companie. Foarte bune aceste șampoane și alinei îi plac foarte mult. Sper că se poate observa. Dacă nu mă înșel, aici avem o mască tot de la aceeași companie, o mască de păr, tot cu cele 5 uleiuri esențiale, la 150 de ml. După cum v-am mai spus și mai devreme, Alinei îi plac foarte mult produsele de la acest brand, de la Advanced Technicus, și chiar e foarte mulțumită de ele. De la Planet Spa avem o cremă, nu știu exact ce fel de cremă, îi scrie în rusește. Cred că este importată sau vândută în partea de est a Europei, o cremă la 200 de ml, din câte am înțeles eu și m-am uitat pe spate, nu are nimic în română. O cremă de la Planet Spa. Dacă știți voi mai multe, să-mi spuneți. De la Wild Country avem un gel de duș și șampon, atât pentru corp cât și pentru păr. Miroase foarte bine și chiar ne place mult acest șampon și gel de corp. Iar aici avem un parfum sau apă de toaletă, cum vreți voi să-i spuneți, tot de la Wild Country, miroase demențial și chiar vă recomand să încercați, să-mi spuneți și mie ce părere aveți despre acest parfum sau apă de toaletă. De la Planet Spa avem un exfoliant pentru mâini și picioare la 75 ml, foarte bun, de câteva luni îl folosesc atât eu cât și Alina și chiar dă rezultate acest exfoliant.
Dragii mei, acestea au fost produsele din comandă. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizualizare. Până data viitoare, al vostru Ilie vă dorește numai bine, multă sănătate și să ne revedem cu bine în următorul clip. Până data viitoare, ce să vă mai spun, aveți grijă de voi și să ne revedem cu bine, bineînțeles. Nu uitați, dați voi acolo un like, un share, un subscribe, un click pe clopoțel și să auzim numai de bine. Multă sănătate, la revedere, pa, pa!